Hai, Flaviu, cântă. Cum cântă Flaviu? Așteaptă. Așteaptă, da. Umbrella. Umbrela, poți singur? Hai, ieși. Poți? Mama ajuți. Mama te ajută, da. Hai, ridic-o sus așa, pune-o în cap. Little Flaviu wants to play. Ia, Bunelu, mănânc cireșe? Hai și mămica să mănânci cireșe. Mergi? Vrei în casă să mănânci? Aha. Eu am mică acasă. Hai la bunica în casă. Nu spate. Și tu, mama, s-a dormit. Am dormit-o, Duleac. A, au dormit, Oleac. Ori. Cucu! Cucu! Și noi, aveți că și în față,